până la baraj acolo, pe jos, să faci pe jos. Asta dacă o pui pe YouTube la tine, o văd și eu acolo. Filmare. Dar fără ce vorbim noi pe aceea. Păi pun altă melodie, vezi. Pui ceva acasă, da, și ștergi ce vorbim noi. Adică ștergi. Automat se șterge, dacă pui ceva, se șterge. Bine, da, dacă pui pe YouTube, dar pentru tine o să rămână și ce vorbim. Descarci filmarea cu vorbăraiele în calculator, iar pe YouTube, când o pui, pui o melodie. Un fondan, așa. Pârâiașul ăsta care vine se lasă în lacul ăla. Nu l-o chema pe pârâul ăsta, mă. E liber ca pasărea cerului. Este liber de aglomerație. Păi ăsta la bebe le-au scumpit, mamă, ce fac ele acolo? Cum? Le-au scumpit, de aici că nu mai intri la ele? Unde? La bebe, la patiserie. Nu știu, m-am frățit cu peiniul ăsta, de tot. Da, da, da. Dacă mă duc acolo, au și astea, o ciabată, o pâine feliată, nu știu ce,
E și un pateuz de ăsta, poate roțești și un covric de 90 de bani. Dar e covricul e 2 lei. Bine, acum. Și nu e nici cu semințiuri de astea prostie. Dacă am luat 2 covrici, după aia mi-a rămas să-mi pungă un pumn de semințe care îmi plac. Auzi, mă, acolo e altceva, e alt fel de covric, ăla cu 2 lei. Au și de astea, știi, și chifle, de alea mi-au plăcut, 45 sau 35 de bani, știi? Da, da. Mai multe într-o pungă, nu? Sau că... Nu, o sunt și făcute, dar sunt și nefăcute. Da, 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 da. O să o bagi și la cuptor dacă e. Da, Dar da. am luat așa făcute de ei. De asta zic, m-am înfrățit cu ăștia cu totul, știi? Păi sigur. Acum am găsit urdă de ibănești, urdă. Aoleu, aia e cea mai bună, cea mai naturală. Ai luat? Da, și la Aoleu, ce ieftin. bună e. Dar m-am trezit cu ea că avea solzi, adică înghețați. Eu pui mai încoace, nu pui chiar în spate. Sau pune-o... Da. Pune-o... Urdă de ibănești, Pune-o- de, asta e de Suceava, de acolo, unde? De-a ibănești ăștia sunt, nu știu... Mă duc. auzi, Deci e mă, un produs natural. Nu, nu, pune-o deasupra Jos. legumele, jos. Acolo nu îngheață. Au și șeli, Cea mai bună... au și șeli. Da, Au și portocale, și banane, și lămâi, și tot, prețurile tot cam alea sunt, știi? păi sigur. Eu luat un cașcaval afumat de la Kaufland, bă, bun și ăla, bă, nu. De ce firmă? De ei, de Kaufland. Aha, ca clasic ăla. Da. Dar nu știu că luam și noi care e 500 de Înainte grame. luam înainte, nu, 500 de grame, nu știu 12 lei, Da, da, da. sau 13, nu mai știu, tot cam ca la Ilat, știi? Da, da. Dar vezi, până ajung eu la ăia, departe. Mai e și Lidl-ul și ăsta ce aproape, da. Cum zic, până ajung eu în Lidl, e departe. În Kaufland, din Kaufland am mai luat salama aia CV 18 lei 50, știi? Acum? Când în lei, da, așa cum am mâncat. Păi e, mă e și Da, acum? da. Uite că Așa. am fost și atunci l-am găsit. E vădurat. Am mai luat Palasiego din nou. Tot uneori și de-aia, Gouda, de-aia, dar parcă nu. Ce? Cașcaval de aia, zice, brânză Gouda. Așa, la calup și stai de ea. Poate ți-o și feliază. Din punctul ăsta de vedere, aici cu de toate. Păi da, și că te-ai mutat pe de Rădulescu cu casa sau unde vrei tu. Am fost lângă Lidl. Nu e Nu știu același. ce dracu, nu. Am ceva cu Lidl-ul ăsta, totuși. Nu, nu. Aici găsesc și de multe ori și eu iaurtul Vă ieftinit. spun eu. Aici găsesc de multe ori iaurtul la lapidon. Și dacă ai Din avea- ăsta dă 3 lei, îl face că mai sunt câteva zile și o 3 zile îl mănânc. Da. Sau și dacă mai rămâne o zi peste, nu cred că e. Și dacă ai avea 100.000 de euro pe card, ai viața înainte, trebuie să dai pe ziduri. Dar n-am 100 de mii. Nu dacă ai avea. Am avut mult timp salariu mic. Pe asta vreau să spun. Mamă, și dacă ai avea, n-are sens să investești, te apropii de 60 de ani, așa, deci n-are rost să investești într-o casă. Pentru ce? Ca să rămână cui? Ce? Așa. Așa că tu stai foarte bine acolo cum stai, este suficient o garsonieră pentru un om singur. Opresc asta, nu? Da? Opresc asta? Filmare? Oprești, da. Nu? Da, da, da. Mai dau drumul eventual când o mai cobor. Nu, avem destul.